Bine v-am găsit din nou, albinuți și albinuțe! Astăzi facem o prăjitură simplă, extrem de simplă. Nu avem nevoie de cântar sau de mixer. Măsurăm cu cana, amestecăm la mână și dăm la cuptor. Se poate face și în varianta de post, nu este scumpă și nu se usucă repede după preparare. Și unde mai pui că e și gustoasă. Să vedem lista de ingrediente. O cană de făină mai îndesată, o cană de griș fin, o cană de nucă măcinată mărunt, o cană de zahăr, o jumătate de cană bucățele de ciocolată, aceasta este opțională, dacă nu aveți o puteți omite, o jumătate de linguriță de sare, un plic de praf de copt, adică 10 grame, o linguriță cu vârf de cafea solubilă, se poate înlocui cu aromă de cafea, o cană de lapte și o cană de ulei. Mai întâi preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius, pentru că această preîncălzire oricum va dura mai mult decât pregătirea aluatului pentru prăjitură. Pentru cuptorul electric am ales un program care nu dă căldură de sus, plus ventilator. Iată și actorul principal. Pentru măsurarea ingredientelor folosim o cană de 300 de ml. Pentru prepararea compoziției alegeți un castron foarte încăpător. În el adăugați pe rând o cană de făină. Aveți grijă când umpleți cana să o tasați un pic, pentru că făina este pufoasă și altfel va intra prea puțină. O cană de griș fin, o cană de zahăr, puteți să amestecați aici și zahăr vanilat dacă doriți, iar dacă vreți o prăjitură mai puțin dulce, puteți să reduceți un sfert din cantitate. O cană de nucă măcinată mărunt, aveți grijă să nu fie râncedă sau amară pentru că strică gustul prăjiturii. Se poate înlocui cu alune măcinate sau chiar migdale. Eu opresc un sfert de cană pentru decor. Mai punem o jumătate de linguriță de sare, 10 grame de praf de copt, o linguriță plină de cafea solubilă, aroma de cafea merge absolut perfect în această prăjitură. Dacă nu vreți să introduceți cofeină în acest desert, puneți în loc aromă de cafea, dar nu acum, ci odată cu lichidele, și, opțional, bucățele de ciocolată amăruie. Mie mi-au rămas de la decorul tortului felie de lapte de acum 2 săptămâni. Am păstrat toți cârlionții de ciocolată care mi-au rămas, pentru că știu că întotdeauna găsesc o utilizare. Tot așa, eu păstrez câțiva cârlionți de ciocolată pentru pus deasupra prăjiturii. Amestecăm bine toate aceste ingrediente uscate ca să repartizăm uniform praful de copt. Acum adăugăm ingredientele lichide. O cană de lapte, care poate fi înlocuită cu ceva lapte vegetal, în caz că vreți să faceți prăjitura de post, și o cană de ulei de floarea soarelui sau de rapiță. Puteți să puneți cana ceva mai goală dacă vreți să mai reduceți din grăsime. Dacă vreți să mai plusați cu ceva arome, acum este momentul. Spre exemplu, aroma de rom ar merge foarte bine în această combinație. Amestecați totul foarte bine, 1 minut sau 2, sau până când compoziția devine așa mai consistentă, cum vedeți aici la mine. Pregătiți o tavă pentru cuptor, tapetată cu hârtie de copt. Transferați compoziția în tavă și nivelați. Puneți pe deasupra nuca măcinată și fulgii de ciocolată pe care i-am oprit mai devreme și dați la cuptorul preîncălzit timp de aproximativ 40 de minute. Nu uitați, poate dura o idee mai mult sau mai puțin în funcție de cuptorul fiecăruia. După coacere, lăsați prăjitura să se răcească complet înainte să o tăiați. O puteți porționa normal în pătrate sau o puteți tăia în formă de semilună cu un cerc pentru prăjituri. Să vă arăt o bucată mai îndeaproape.
Este o prăjitură cu o textură moale și umedă, iar aroma de cafea, nuca și ciocolata merg perfect împreună. În plus, ține 2-3 zile fără probleme într-un recipient închis. Poftă bună, dragilor! Numai bine!